Imaginează-ți că poți avea apă pură, proaspătă și sigură direct de la tine, din bucătărie, fără a consuma curent, fără risipă de apă și fără bătăi de cap. Noul sistem de filtrare cascadă oferă un debit generos de apă filtrată până la 4 litri pe minut, perfect pentru întreaga familie. Apa trece prin 3 etape de filtrare, un filtru de sedimente de 5 microni, o membrană de ultrafiltrare de doar 0,01 micron și cărbune activ, pentru o apă limpede, curată și cu gust plăcut. Designul său modern și dimensiunile ultracompacte îl fac ușor de integrat în orice bucătărie, iar robinetul ceramic adaugă un plus de eleganță și durabilitate. Schimbul filtrelor durează doar 30 de secunde, fără electricitate, fără apă irosită, doar apă bună la îndemână, oricând ai nevoie.